Alexei și Varvara s-au întâlnit când viețile lor abia începeau să prindă avânt. În perioada adolescenței, plină de neliniști, speranțe colorate și descoperiri specifice tinereții, care se desfășura departe de casa natală. La Universitatea Mare de la marginea Moscovei, unde biblioteca, din cauza vechilor mese de lemn masiv și a lămpilor, păstra încă spiritul secolului 20, căile lor s-au intersectat. Varvara, luând o cană de cafea de la automat, căuta un loc liber unde să se concentreze pe materialele pentru lucrarea de curs. Trebuia să nu doar să învețe subiecte noi, ci și să echilibreze strict între studiu și muncă. Cărțile erau la îndemână, dar capul îi era amețit de sarcinile acumulate. A trecut pe lângă o serie de mese, apropiindu-se de partea din spate a sălii. La una dintre mese stătea un băiat, slab, cu ochelari pe care îi ajusta neîncetat, absorbit de lectura unei cărți desfăcute în fața lui. Lângă el zăceau volume de talmuduri filozohis. Fața lui era concentrată, de parcă încerca să dezvăluie un rebus filozofic complicat. Din buzunarul puloverului său gri, rigid, ieșeau căști vechi și uzate. Varvara a avut impresia că el aparținea acestui loc, se integra în biblioteca veche, la fel ca acel volum pe care îl ținea în mâini. Cu precauție, cu un zâmbet ușor, s-a așezat în fața lui. Băiatul s-a desprins de carte, ușor surprins, ca și cum ar fi fost smuls dintr-o altă lume. Varvara, încercând să dezvăluie atmosfera tensionată de tăcere, și-a plecat capul și a întrebat încet. Despre filozofie. Încep să înnebunesc încercând să înțeleg acest subiect. Privirea lui a strălucit de un interes aprins. A râs, încet, aproape rușinat. Și eu. Cursul de filozofie este ca un maraton fără sfârșit. Asta e spus cu bâlâândețe. Varvara a aruncat o privire asupra teancului de cărți de pe masă și l-a studiat cu atenție, înainte ca zâmbetul să-i atingă buzele. Se pare că e decent, s-a gândit ea și a spus cu voce tare. Și ce? Ce citești? Crima și pedepsa. A ridicat cartea, întorcându-o spre ea cu coperta. Încerc să înțeleg pe Raskolnikov. De ce a decis că are dreptul la așa ceva? A comite o crimă, a ucide este ca și cum ai vinde sufletul. De ce ar face cineva o astfel de atrocitate? Merită. Acum a râs Varvara. Oh, știam că citești ceva complicat. Trebuie să învățăm să înțelegem oamenii în practică. Totul corect. Așa a început prima lor conversație, care a durat mai bine de o oră, despre filozofie, cărți, oameni și viață în general. S-a prezentat ca Alexei. I-a spus că numele ei este demodat, dar deja rar în zilele noastre, Varvara, deși prietenii o numesc mult mai simplu, Varvara. De la această primă întâlnire, Varvara a început să viziteze frecvent acea parte a bibliotecii. Alexei, de asemenea, a început să-și organizeze programul astfel încât să nu rateze apariția acestei persoane interesante. Au găsit tot mai multe subiecte de discuție, viața de student, filme, muzică, chiar și-au disputat glumeți despre gustul cafelei. Alexei o numea băutura amară pentru cei puternici, iar Varvara îi oferea de fiecare dată cappuccino cu caramel, susținând că doar mirosul poate îmbunătăți o stare proastă. O lună de comunicare i-a apropiat de prima plimbare în afara zidurilor universității și a acestei biblioteci, care a devenit o justificare pentru întâlnirile lor frecvente. A fost o seară rece de toamnă. Ploaia tocmai trecuse, iar în aer se simțea umezeala care se amesteca cu mirosul frunzelor de toamnă căzute. Atunci, Alexei a întâlnit-o pe Varvara la metrou. Rușinat, și-a ajustat gulerul paltonului său vechi și-au decis să meargă în parc, deasupra căruia atârnau lămpirare, care păreau deja obosite de orele lungi de lumină. Le stingi vreodată? Încă puțin și, se pare, Varvara va începe să animeze lămpile. Așa este natura ei, visătoare și fantezistă. Îți place Moscova seara? A întrebat Varvara, privind cum apa reflectă lumina lămpilor. Nu toată, a răspuns Alexei. S-a împiedicat, uitându-se undeva în față. Dar în astfel de momente pare diferită. Mergeau încet. Pașii lor erau acompaniați de zgomotul ușor al pietrișului sub picioare. La un moment dat, Varvara s-a așezat pe o bancă lângă fântână. Alexei s-a oprit lângă ea și, privind suprafața neagră a apei, a spus încet. Am senzația că te cunosc, a spus el. Mai mult decât ne cunoaștem. S-a întors spre el. Am o senzație ciudată,
ca și cum am avea același drum în această viață. O pauză lungă i-a acoperit, în care Alexei a îndrăznit pentru prima dată să-i ia mâna. Această acțiune a fost foarte timidă, dar degetele lor tensionate s-au împletit ca ramurile de salcie în vânt. Varvara a simțit o descărcare bruscă, dar plăcută de electricitate. Și deodată inima a început să bată nebunește. De la acest moment, relația lor a trecut dincolo de prietenie. Un an mai târziu, Alexei i-a făcut Varvarei o propunere. S-a întâmplat neașteptat. Chiar dacă intuitiv știa deja că așa se va termina totul. Se aflau seara acasă, în apartamentul închiriat, după o cină cu pizza și o cană de ceai. Alexei a scos brusc din buzunar o cutie, s-a uitat la ea și a întrebat încet: "Crezi în mine?" Varvara s-a oprit. "Cred, atunci vei împărți această viață cu mine?" Ce cuvinte frumoase! Nu mai auzise niciodată nicăieri o astfel de propunere, nici în filme, nici în cărți, cât de romantic suna. Desigur, la astfel de cuvinte poetice se poate da doar un singur răspuns: da. Nunta a fost mică, așa cum și-au dorit amândoi. Fără rude îndepărtate de aici, doar câțiva prieteni în care aveau încredere, într-un cafe decorat cu lumânări și câteva buchete de flori simple. Nimeni nu a rostit discursuri zgomotoase despre dragostea eternă, doar s-a uitat unul la altul direct și sincer, de parcă între ei chiar exista o legătură invizibilă, care nu avea nevoie de cuvinte. Când, în sfârșit, toți s-au împrăștiat, lăsându-i singuri, Varvara a spus gânditoare: "Uneori mi se pare că te-am cunoscut mereu." Alexei s-a așezat mai aproape, îmbrățișând-o de umeri. "Poate ai dreptate." "Ce crezi?" În viața trecută, a început viața lor împreună într-un apartament mic cu 2 camere la marginea orașului. Nu era deloc ideal. Vecini zgomotoși, țevi vechi, încălzire slabă. Alexei se ocupa mereu de reparații. Lipsea tapet, încerca să repare instalația electrică. Între timp, Varvara își organiza viața, adăugând confort în fiecare detaliu. Se făcea cu răbdare, cu dragoste. Își petreceau serile discutând, uitându-se la televizor sau citind. "Ar fi bine să avem un balcon," a spus Varvara odată, privind visătoare pe fereastră, "să plantăm flori și să punem acolo scaune și o măsuță mică." "Totul va fi," a răspuns Alexei, îmbrățișând-o. "Dăm doar timp." Învățau să fie împreună, se obișnuiau cu sarcinile casnice, împărțeau cheltuielile și responsabilitățile, toate acțiunile lor erau dedicate unul altuia. Alexei și Varvara și-au făcut din ei centrul vieții, fără ambiții înalte, fără dorința de fericire ostentativă, doar ei și lumea caldă și confortabilă pe care o creau în jurul lor. Și, în ciuda dificultăților casnice, întotdeauna se întorceau la sentimentul care îi unea. Se părea că între ei era un fir, ceva imperceptibil de apropiat și indisolubil. Dragostea liniștită și sigură devenea axa principală a căminului lor comun. Viața lor a început să curgă măsurat, ca un râu liniștit. Alexei continua să lucreze la proiectul său. Varvara își dedica tot mai mult timp casei și activităților sale. Planificau un copil, visând la râsetele copilului care să umple apartamentul lor confortabil. Își imaginau cum vor merge în parc, cum micuțul va face primii pași, cum vor citi împreună povești la culcare. Dar chiar și cele mai frumoase vise nu se potrivesc întotdeauna cu realitatea. Viața, așa cum se întâmplă, a adus corecții, schimbându-le lumea până la neîntrecut. Sarcina Varvarei a decurs bine. Nașterea fiului a fost pentru ei o adevărată minune. Micuțul Timofei semăna cu ambii părinți. Cu Alexei, cu o privire severă, în care, în ciuda vârstei, se citea deja adâncimea gândului, iar cu Varvara, cu un zâmbet fascinant, pe care îl oferea tuturor celor din jur. Primele luni după nașterea copilului au fost pline de fericire imensă, dar treptat această fericire a început să se estompeze. La scurt timp după naștere, Timofei a început să prezinte probleme neurologice. Dormea prost, plângea constant, nu câștiga bine în greutate. Vizitele la medici, analizele nesfârșite, așteptările îngrijorătoare ale rezultatelor. Diagnosticul suna înfricoșător. Întârziere în dezvoltare. Medicii vorbeau despre probabilitatea diferitelor abateri în viitor, incertitudinea, teama pentru viitorul copilului lor plutea deasupra lor ca un nor întunecat. Varvara cădea tot mai des în depresie și nu primea sprijin de la soț. Acest diagnostic o urmărea în coșmaruri în fiecare noapte.
Nu cumva nu este demnă de fericire? Și Varvara s-a scufundat în vârtejul grijilor. Nopți nedormite, îngrijire constantă pentru bebelușul neliniștit, îngrijorarea constantă pentru sănătatea lui, toate acestea o epuizau până la limita. Se străduia să facă totul, să aibă grijă de copil, să mențină curățenia în casă, să gătească și, în același timp, să încerce să se odihnească. Încercării eterne de a combina incompatibilul. Dar oboseala era constantă, epuizantă, lăsându-i chiar și câteva minute de respiro. Se prindea gândind că, odată ce se așează pe canapea, adorme fără să apuce să-și pună capul pe pernă. Și se temea foarte mult să nu cumva să adormă copilul, să nu reacționeze dacă îi se întâmplă ceva rău. Starea ei de spirit se schimba ca vremea în toamnă. Momentele drăguțe și liniștite cu Timofei erau umbrite de valuri de disperare. Zâmbetul ei dispărea tot mai des, fiind înlocuit de o expresie obosită și îngrijorată pe față. A început să observe că Alexei se îndepărtează. Continua să lucreze, o ajuta în tot, ca înainte, dar privirea lui devenise oarecum distantă, de parcă încerca să se izoleze de ceea ce se întâmpla. Seara lor, care cândva era plină de conversații, dragoste, zâmbete și plimbări liniștite, dispăruse fără urmă. Odată, după o nouă tură de veghe nedormită, Varvara, complet epuizată, a spus: "Lioș, nu mai pot așa. Nu mă odihnesc. Sunt obosită. Groaznic de obosită." Alexei, privind la laptopul său, a ridicat privirea spre ea. "Varvara, draga mea, înțeleg, dar ce putem face?" A spus asta oarecum absent, fără să o privească în ochi. "Nu știu." Vocea ei a tremurat. "Dar mă simt ruptă. Se pare că fac totul greșit." "Faci totul corect," a răspuns el mecanic, întorcându-se din nou la muncă. Nu înțelegi." Varvara încerca disperat să-i atragă atenția. Mă tem pentru Timofei. Mă tem pentru viitorul nostru." Alexei a suspinat, închizând laptopul. "Varvara, și eu sunt obosit. Hai să vorbim despre asta mâine." Acea zi de mâine nu a mai venit. Varvara a rămas singură cu temerile și oboseala ei. Încerca să vorbească cu el, dar în schimb primea doar răspunsuri seci, parcă învățate pe de rost, ceea ce îi amplifica sentimentul de singurătate și disperare. "Nu ai dormit din nou noaptea, nu-i așa?" a spus el odată, întorcându-se de la muncă. Nici măcar nu se uita în ochii ei umflati de nesomn. Se simțea oarecum rușinat că nu o ajută în creșterea fiului. Dar, pe de altă parte, el lucrează în birou, iar ea cu copilul și treburile gospodărești. Totul este corect și echitabil. "Desigur, nu a dormit." Cu tremur în voce, a răspuns Varvara. "Timofei plânge la fiecare 2 ore. Alexei, nu pot pur și simplu să-l opresc, așa cum faci tu cu laptopul tău. Înțeleg asta. Oprește-te," a răspuns el iritat, scoțându-și haina și aruncând-o pe scaun. "Îmi spui asta în fiecare zi." Această frază a durut-o. "Îmi pare rău dacă te deranjez," a răspuns Varvara, încercând să vorbească cât mai calm, "dar în această casă nu am pe nimeni altcineva cu care să vorbesc, în afară de tine." "Vorbește cu altcineva. Cu mama ta, cu prietenele tale, cu acești doctori nenorociți. Sunt obosit să aud același lucru. Sunt soțul tău, nu o pernă pentru plângeri." Vocea lui s-a rupt, iar Varvara a tăcut apăsată. Acea pauză a spus totul pentru ea. S-a ridicat încet de la masa din bucătărie și, luând cana murdară, a șoptit: "Nu mai știu cine ești." Relațiile lor se schimbau sub ochii lor. Legătura indisolubilă de odinioară acum se simțea ca o prăpastie, care devenea tot mai mare cu fiecare zi. Era o adevărată fisură în relațiile lor. Și Varvara nu își imagina cum și cu ce ar putea să o repare. Sentimentul de fericire și bucurie pe care îl simțeau înainte s-a stins, lăsând loc neliniștii și disperării. Un viitor incert cu un copil bolnav, oboseala constantă și neînțelegerea crescândă între soți distrugeau lumea lor familială. Oare așa este la toate cuplurile? Dar ce se întâmplă cu aci bătrâni din parcuri, care se privesc unul pe altul cu ochi îndrăgostiți? Ei visau să fie la fel, să-și întâlnească bătrânețea. Visurile lor nu se vor împlini niciodată. Alexei se adâncea tot mai mult în muncă, de parcă încerca să fugă de locul unde l-a păsat copilul bolnav și soția epuizată și deprimată. Se întorcea mai târziu decât de obicei,
justificându-se cu întâlniri neașteptate sau cu sarcini de lucru. Varvara încerca tot mai des să vorbească cu el, să găsească în el un sprijin, să-i reamintească că sunt o familie, că trebuie să se ajute în momente dificile. Dar în schimb auzea doar fraze goale: sunt obosit, Varvara, hai să nu acum, sau nu vom schimba nimic vorbind. Între timp, iritarea lui Alexei creștea. Se simțea abandonat, lăsat deoparte, împins pe un plan secundar, iar din acest motiv începea să se enerveze și mai mult. De fapt, voia ca Varvara să-l observe, să-l asculte. Voia ca ea să-l întrebe cum îi merge, să-i acorde măcar o dată atenție, ca înainte de toate. Dar ea se ocupa doar de Timofei. Întotdeauna doar de el. De acest strigăt insuportabil de om. Ea dispărea pentru el, pentru soțul ei. Tot timpul ei, toate forțele se duceau pe copil, iar el rămânea ca un străin în propria sa casă. Odată, seara, întorcându-se după o întâlnire lungă, Alexei s-a așezat aproape în tăcere să cină la masa din bucătărie. Varvara, din obișnuință, a pus farfuria lângă el, continuând să-l așeze pe Timofei în cameră. Alexei a bătut cu furculița pe masă, uitându-se nerăbdător la ceas. Când, după 20 de minute, ea a intrat în bucătărie, el a spus brusc: Varvara, înțelegi că și eu sunt om. Vocea lui era joasă, fermă, dar se auzea deja un frig obișnuit. S-a oprit la ușă, de parcă nu a auzit. Ce? Îți spun, și eu sunt om. Am și eu nevoi, dorințe. Vreau să fiu important pentru tine. Înțelegi? A pus furculița pe farfurie cu o forță atât de mare încât a sunat. Vin acasă, iar tu nici măcar nu te întrebi cum îmi merge. Ai întrebat vreodată în acești luni: cum suport tot acest idiotism? Varvara a trecut nervos o mână prin păr. Ochii ei erau stinși de oboseală. Ce? Trebuie să răspund și pentru tine acum. În vocea ei se auzea furie. Dorm 3 ore pe noapte. Alexei. 3. Auzi? 3 ore nenorocite. Și încă cu întreruperi constante. Și chiar și aceste 3 ore trec sub țipetele copilului. Îți fac borșuri. Îți calc cămășile. Încă mai vorbesc cu tine. Cumva. Deși, dacă sunt sinceră, mi se pare greu, dar nimeni nu mă întreabă cum suport totul. Nimeni. A strigat cu pumnul pe masă, uitând de bebelușul care tocmai adormise. Vrei atenție? Ei bine, eu vreau doar să trăiesc. Să trăiesc și să respir. Chiar și doar să respir liniștit. Asta mi-ar fi suficient. S-a întors și a mers spre chiuvetă, clătinând nervos din cap, ca o bătrână. În acel moment, Alexei a simțit cum în el fierbe furia. A lovit și el cu palma pe masă, ridicându-se. Vezi, te gândești doar la tine, a aruncat el. Totul e despre tine, săraca de tine, și nici măcar nu-ți pasă că și eu mă simt rău. S-a întors brusc spre el. În ochii ei era ceva mai mult decât furie. Era durerea de a înțelege că se îndepărtează rapid unul de celălalt. Mă simt mai rău decât tine, Lioș, a spus ea încet. Vocea ei tremura. Pentru că tu poți să pleci la muncă și să oprești totul pentru o vreme, să uiți de acest iad. Eu nu pot. Eu sunt aici. Eu sunt în această realitate, unde copilul tremură, unde se sufocă, unde inima îmi explodează în bucăți de fiecare dată când văd analizele lui. Și tu nu te bagi în asta. Tu doar vii, mănânci, dormi, și asta e tot. Ochii ei s-au umplut imediat de lacrimi, iar ea s-a întors, ca să nu observe. A suspinat și a spus încet deja pentru sine: ești doar un străin pentru mine. Un străin. Alexei nu a spus nimic. A strâns din dinți și, luându-și haina, a ieșit din apartament, mormăind pe drum. Străin. Atât de străin. În acea seară, nu s-a dus la birou sau la bar, ci la Carina. Se cunoscuseră cu câteva luni în urmă, la o petrecere de companie. Carina era mai tânără, mai energică, zâmbea mai des decât Varvara, chiar așa cum era ea înainte. Râdea la glumele lui, asculta cu atenție fiecare poveste a lui despre planurile, obiectivele și dorințele sale și, se părea, chiar îl aprecia. Alexei se simțea lângă ea necesar și dorit. A văzut privirea ei, mai ales în timpul discuțiilor lor în privat, și, deși la început a crezut că totul este o întâmplare, acum căuta intenționat întâlniri cu ea. Când a ajuns la casa ei, abia urcând scările, ea i-a deschis ușa cu un zâmbet.
Te-ai mai furișat?" a întrebat Carina zâmbind. Din nou, a răspuns el, zâmbind neclar, și a intrat. Aceste întâlniri s-au repetat tot mai des. De fiecare dată, Alexei găsea ceva care să justifice fuga sa. Certuri cu Varvara, oboseală, supărare. Și, deși un sentiment ciudat de vinovăție îl chinuia, îl lăsa la ușa Carinei. Totul părea atât de simplu, fără tensiune, fără țipete sau acuzații. Varvara nu bănuia nimic la început, dar cu fiecare dată când Alexei pleca târziu, stătea mult timp pe telefon sau schimba brusc subiectele discuțiilor, îngrijorarea ei creștea. A început să observe că el devenea tot mai indiferent. Niciun cuvânt de sprijin, niciun zâmbet bâlând. Acestea erau detalii, dar se acumulau și îi apăsau sufletul ca o piatră grea. Alexei simțea cum se îndepărtează tot mai mult de Varvara, iar acest gând îl chinuia și pe el. Încă o iubea, dar sub greutatea oboselii constante, a supărării și a confuziei, se gândea tot mai des că familia lui a fost o greșeală. În conștiința lui a apărut o idee sinistră, pe care nu o putea scoate din cap. Poate să scape de povară, să-și elibereze umerii. Poate că asta îl va ajuta atât pe el, cât și pe Varvara. Când, din nou, după o zi grea, a venit acasă, Varvara stătea pe podea în camera copilului, înconjurată de jucării. Timofei dormea, înfășurat într-o pătură caldă, iar ea studia cu greu un contract cu clinica care ar putea oferi ajutor. Alexei, așezându-se lângă ea, a spus Varvara, hai să vorbim. S-a uitat la el, în ochii ei a strălucit o speranță. Despre ce? Cred că trebuie să luăm în considerare opțiunea unui internat pentru Timofei. Aceste cuvinte parcă au tăiat-o de la realitate. Varvara a ridicat capul, incapabilă să creadă ce a auzit. Ce spui? Cum poți să propui asta? Ascultă, a încercat să vorbească calm, dar în interiorul lui se zbăteau emoții contradictorii. Înțeleg cât de greu ne este amândurora, dar poate că asta ne va ajuta pe toți. Acolo sunt specialiști care știu cum să se descurce cu astfel de copii. Nu ne descurcăm. Nu ne descurcăm pentru că tu nici măcar nu încerci. Vocea ei a sunat mai aspru decât și-ar fi dorit. Te-ai furișat în munca ta și ai decis că singura soluție este să scadi de fiu. A închis ochii, încercând să se stăpânească. Nu spun că trebuie să scăpăm de el. Nu e nimic în neregulă cu asta. Îl putem vizita. De parcă asta ar rezolva problema. Varvara a început să plângă, gata să distrugă totul în jur. Nu înțelegi că acesta este fiul nostru, sângele și carnea noastră. Cum poți să vorbești așa? Și ce vei face când el va începe din nou să plângă și să-și piardă cunoștința? Îți trebuie asta. Tu chiar te descurci? Vocea lui s-a întărit, iar el însuși a simțit cum această furie îl duce spre abis. S-a retras, realizând că din cauza cuvintelor lui, o lacrimă fierbinte a alunecat pe obrazul ei. Nu mă voi despărți de el. Este copilul meu. Trebuie să luptăm pentru el. Și cum vei lupta? Alexei a sărit, furia lui explodând în interiorul său, ca un vulcan. Tu ai spus că nu pot. Sunt obosită. Probabil că te vei rupe și tu în curând, dacă nu îți dai o pauză. Atmosfera s-a înăsprit la maximum. Varvara s-a ridicat. Inima ei bătea în piept, de parcă îi lipsea aerul. Și ce, Alexei, vei lua decizii pentru mine, pentru fiul nostru? S-a uitat la el cu dispreț, furia umplându-i tot ființa. Ce s-a întâmplat cu tine? Unde este omul care m-a iubit, care a vrut atât de mult un fiu? În ochii lui a strălucit nesiguranța, dar nu putea să se retragă. Vreau doar să avem șansa de a fi fericiți și liberi, a spus el, dar cuvintele lui sunau ca o furtună iminentă pentru ea. Spune-mi că nu este așa. Fericiți, a repetat Varvara, fără să-și ascundă durerea. A început din nou să plângă și nu se putea stăpâni. Fericiți, când ne vom abandona fiul, îl vom da în mâinile altora. Despre ce fericire poate fi vorba? Nu ai inimă. Alexei abia își stăpânea lacrimile. Nu este așa cum crezi. Trebuie să facem un pas înapoi pentru a ne uita în jur și a înțelege ce să facem mai departe, a insistat el. Dar în loc de înțelegere, a văzut în ochii ei doar disperare. Dacă mă iubești cu adevărat, nu vei propune astfel de lucruri. Vocea ei suna ascuțit, ca un cuțit care pătrunde în sufletul lui strâns. Dar Varvara a pășit spre ea,
confuz. Nu vreau să te pierd. Te iubesc. Nu știu cum să procedez mai departe. Vom fi cu toții fericiți dacă îl dăm acolo. Și el, de asemenea, acolo îl vor ajuta. S-a întors spre perete, ascunzându-și fața de el, de parcă peretele era scutul ei. Nu știi ce se întâmplă cu copiii în astfel de locuri. Nu știi nimic. Pentru că nu ai venit niciodată cu mine la clinici pentru consultații. Nu știi nici măcar jumătate din ceea ce trec eu. Ești un nimeni, nu un soț. Îmi iubești. Ea a zâmbit răutăcios. Nu-mi spune astfel de lucruri. Nu minți. Nu încerca să vorbești despre dragoste când ești pregătit să te desparți de copilul nostru. Nu trebuie să fie așa. El a fost din nou jenat, iar furia lui se amesteca cu disperarea. Nu aș vrea să fii singură cu toate aceste suferințe, drace. Nu vrei să fiu singură. Ce faci pentru asta? Și-ți voi spune. Ea s-a apropiat de el și l-a împuns cu degetul în piept. Nimic, a spus ea pe silabe. A mai fost imposibil să vorbească. În acel moment, el a simțit brusc cum inima îi strânge dureros. A ieșit pe ușă, lăsând-o singură cu Timofei, cu ochii goi, lăsându-se să curgă salivă în camera plină de jucării și disperare. După acea ceartă, neavând liniște, Alexei s-a îndreptat din nou spre Carina ca spre singura consolare. Fiecare vizită la ea acoperea răni noi, îl îndepărta de acea realitate înfricoșătoare, unde viața lui nu era deloc satisfăcătoare. El găsea doar liniște în zâmbetul ei bâlând și nu auzea reproșuri. Aici nu erau dificultăți și era confortabil. Dar Varvara simțea în interior că ceva se întâmplă, ceva neobișnuit. De fiecare dată când el se întorcea acasă prea târziu, gândurile întunecate o copăleșeau. Unde a fost? De ce nu răspunde la apeluri? Chiar și când era aproape, ea simțea că între ei se adâncește o prăpastie. De fiecare dată, privirile lui erau din ce în ce mai distante. Și asta o speria. Ea continua să sperie. Să sperie că el se va schimba. Că viața lor va deveni normală, ca înainte. Că vor fi din nou pe aceeași lungime de undă. Toate temerile ei se luptau cu speranța. Era greu și uneori îi părea că nu mai poate trăi cu asta. Dar, cu toate acestea, dragostea pentru el, pentru același Alexei, căruia cândva îi încredințase inima, încă mai pâlpâia în interior, ca niște lumini albastre ale speranței în zilele sufletului ei. Varvara nu putea să se despartă de această speranță. O păstra mereu la îndemână, chiar și când evenimentele nu mergeau bine. El pur și simplu se pierduse. Asta va trece, se consola ea, când în inimă se adunau nori întunecați. Dar conștientizarea că ceva nu este în regulă îi strângea din ce în ce mai mult pieptul. Și după acea ceartă, care i s-a părut Varvarei a fi finală, în pieptul ei încă mai era speranța că Alexei se va întoarce acasă, se va calma, va înțelege cât de mult o rănise cu cuvintele lui. Dar speranța s-a dovedit a fi fragilă și nepătată, ca un gheață subțire. El s-a întors după 2 ore. Se comporta distant și rece, ca și cum nimic special nu s-ar fi întâmplat. Varvara nu a acordat prea multă atenție și și-a spus că, probabil, nici el nu știe cum să continue. Aștepta când va începe conversația, când se va scuza, o va îmbrățișa ca înainte, va spune că totul este temporar, că vor reuși. Chiar a pregătit o cină delicioasă, deși mâinile îi tremurau, iar inima îi trăgea în jos, ca o povară. Dar după câteva zile de tăcere, ei încă se evitau unul pe celălalt în apartament. Apoi, Alexei s-a apropiat brusc de ea și a aruncat așa, pe fugă. Mâine plec pentru câteva zile. Pleci? S-a întors repede spre el, dar el nu o privea în ochi. Da, pentru muncă. Am nevoie de o deplasare, 2 sau 3 zile. A spus el pe scurt, întinzându-și un tricou curat. Inima ei a fost străpunsă. Deși s-a forțat imediat să îngroape această idee, Alexei cel de dinainte l-ar fi lăsat fără suspiciuni, pur și simplu i-ar fi dorit succes. Dar acest Alexei, rece, străin, stârnea îndoieri. Pentru mult timp? A întrebat ea cu precauție. Am spus, 3 zile maxim. El s-a întors și a început să caute ceva în rucsacul său. Varvara a tăcut, privindu-le, ca și cum încerca să citească ceva pe fața lui. Privirea lui era concentrată, dar părea absentă. Ce oraș? A întrebat ea încet,
ținându-și mâinile pe masă atât de strâns încât articulațiile degetelor au devenit albe. Alexei s-a oprit, apoi a căutat în rucsac și s-a îndreptat, fără să se uite în direcția ei. Vară, de ce ai nevoie de toate astea? Ei bine, pentru muncă, am explicat deja. Ea nu a răspuns nimic, s-a întors în tăcere și a mers la baie, unde s-a închis, pentru a nu-și dezvălui emoțiile. Stătea, strângând chiuveta și simțind cum lacrimile îi vin în ochi. Minte din nou. Ea știe că el minte. Gândurile ei erau copăleșite de haos. Cu cine pleacă? Unde? Intuiția feminină i-a sugerat o variantă logică. Carina. Acea stagiară cu care a început să petreacă atât de mult timp la muncă, comunicând pe rețelele sociale. Ea a văzut cum el se uita la telefon cu un zâmbet ciudat în ultima vreme, cum dispărea pentru afaceri, chiar și în weekenduri. Dar totuși, îi plăcea să se agățe de firul subțire, aproape invizibil al speranței. Dar poate că nu este ceea ce gândește. În dimineața următoare, Alexei a plecat fără să o sărute la despărțire, deși cândva acesta era ritualul lui. Varvara îl ținea pe Timofei în brațe, privindu-le cum își încarcă rucsacul în portbagajul mașinii sale. Îi venea să iasă și să strige, spune-mi adevărul. Înțelegi ce faci cu noi? Dar a rămas să stea la fereastră cu copilul în brațe, înghețând din cauza gândurilor ei înfricoșătoare. Au trecut 24 de ore. Primele ore nu știa ce să facă. În interior, ceva o durea atât de insuportabil, ca și cum i-ar fi fost tăiată o parte din piept. A verificat telefonul. Niciun mesaj. A sunat ea însăși. Ești bine? Ai ajuns? Da, totul este în regulă. Sunt puțin ocupat cu o întâlnire. Vocea era calmă, dar Varvara a simțit cum nervozitatea se strecură în ea. El o minte. Din nou. Ești sigur că ești la muncă? Vară, nu începe. El a întrerupt conversația cu iritare și a închis. Aceste cuvinte s-au abătut asupra ei ca un flux de gheață. A pus telefonul pe masă și inima a început din nou să o doară. Îi stă în cale. Dar cine este ea pentru el? Doar o povară inutilă în viața lui. În ziua următoare, a încercat să retragă bani de pe card pentru a plăti livrarea scutecelor pentru Timofei, dar achizițiile ei au fost respinse. A verificat. Fondurile nu erau disponibile. A sunat din nou. A verificat un alt card. La fel. Toate banii lor de familie au fost blocați brusc. Varvara a palidit, ca și cum ar fi văzut un fantomă, și a decis să-l sune pe Alexei, încercând să-și păstreze calmul. Ce? Ai blocat cardurile? A întrebat ea, încercând să nu strige. Vară, am retras banii temporar. Oricum nu cheltuiești aproape nimic de pe ele. Dar și... El s-a bâlbâit, înghițind restul frazei. Și ce? Vocea ei a tremurat. Ce înseamnă asta, Alexei? O să sun mama. Eu. Ce faci? O să-mi adun lucrurile și o să plec. Pentru o secundă, a simțit că el s-a panicat, dar în loc de îmi pare rău, nu a auzit, nu vei pleca. Știu asta. Nu crede că ești atât de atotputernică. Ești o femeie obișnuită. Aceste cuvinte au doborât-o. Varvara a pus telefonul pe tăcere. Alexei era, desigur, la Carina în acel moment. Ea l-a întâmpinat în mica ei apartament, cu un zâmbet sincer, nu a pus întrebări suplimentare și nu a cerut explicații. Cum e frumoasa ta, Varvara? A întrebat ea odată, zâmbind, întinsă lângă el în pat. El a dat din mână. Nu întreba. Acolo e complicat. Nu i-a spus detalii, nici ea nu a insistat. Cu Carina era mai ușor. Aici nu îi se cerea nimic mai mult decât să fie lângă el. Lumina caldă a apartamentului ei, râsul ei, atingerea ei ușoară îi oferea o evadare temporară. Totuși, undeva în adâncul sufletului, Alexei simțea că merge pe marginea unei prăpastii. Dar se temea să se întoarcă acasă în frig și străinătate. Nu putea suporta asta. În acel timp, Varvara se învârtea prin apartamentul gol, ca un animal speriat. Copilul doar îi amplifica durerea. El plângea, avea nevoie de ea zi și noapte. Și îi părea că va înnebuni în curând. El nu se va întoarce. Sau se va întoarce, dar deja altul. Ce a greșit? De ce s-a întâmplat totul cu ei? Ei bine, s-au iubit atât de mult. Poate dragostea să dispară pur și simplu.
În fiecare minut se uita la telefon. Ecranul arăta că el este online, dar îi lipsea curajul să scrie sau să sune. Se temea că Alexei, pe care îl iubește atât de mult, a dispărut complet din viața ei, lăsând loc acestui străin crud. Și în același timp, undeva adânc, trăia speranța. Speranța că într-o zi se va întoarce acasă cu adevărat, îi va pune mâna pe umăr, se va scuza. Și totul va fi din nou ca înainte. Dar speranța se topea cu fiecare zi. După câteva zile de tăcere grea și goliciune în suflet, Varvara a decis totuși să acționeze. Înțelegea că nu mai poate sta cu mâinile încrucișate și aștepta ca lumea să se prăbușească în jurul ei. Are un Timofei, băiețelul ei, pentru care lupta în fiecare zi, în ciuda indiferenței soțului și a oboselii constante. Ceva din interior îi spunea că în situația lor dificilă există ceva mai mult, ceva ce nu știa încă și care ar putea să lumineze de ce cu fiul lor este atât de complicat. Și așa, luptând cu anxietatea, a decis să facă un pas pe care l-a gândit de mult. A obținut un card de credit, având în vedere că conturile de familie erau blocate, și la programarea pentru următorul neurolog a aflat despre un test genetic scump, care ar putea arăta orice deviații ereditare sau congenitale, să afle posibila cauza problemelor lui Timofei. Acolo s-a menționat întreagăt că legăturile genetice parentale pot fi de asemenea luate în considerare, dacă există dorința. Pentru o analiză completă, va trebui să oferiți mostre de ADN ale dumneavoastră și ale soțului dumneavoastră, îi spunea femeia doctor. Este un test foarte precis. Oferă date obiective atât despre modificările ereditare, cât și despre alți factori posibili. În acel moment, a simțit o strângere de inimă. Nu putea să nu ofere o mostră de la soțul ei. Ar fi fost lipsit de sens să facă analiza fără aceasta. Într-una dintre rarele momente când Alexei era acasă, a reușit să-l convingă. Varvara l-a îndupălecat sub un pretext să ofere mostre de salivă, spunând că asta ar putea ajuta să înțeleagă ce se întâmplă cu fiul lor. El a fost de acord cu reluctanță. Apoi, ca și cum ar fi fost o nimica toată, a uitat imediat de asta. Varvara a așteptat rezultatele cu inima strânsă. Au trecut câteva săptămâni lungi. Tot acest timp, el părea să confirme indiferența lui. Nu o întreba cum decurg lucrurile cu doctorii, nu se interesa de rezultatele analizei. Numai un singur lucru o ținea pe Varvara pe picioare, gândul că trebuie să se descurce cu totul. Poate că asta va explica ceva. Poate că o va ajuta să înțeleagă cum să-l salveze pe Timofei. Și poate, căsătoria ei. Rezultatele au venit în ziua în care Alexei a plecat din nou pentru muncă, deși Varvara nu se mai înșela. Știa, dar a decis să amâne toate suspiciunile și gândurile negative măcar până când va afla adevărul despre ei înșiși. Ținea plicul în mâini tremurânde, stând lângă fereastra mare și luminoasă din spital. Inima ei bătea atât de tare încât a trebuit să respire adânc de câteva ori înainte de a se hotări să-l deschidă. Privirile îi alergau pe text, sensul căruia reușise să-l prindă. Mintea îi aduna cu greu cuvintele tipărite uscate într-un sens. Și când privirea ei a trecut complet peste textul tipărit, mâinile i s-au slăbit brusc. Foaia de hârtie a scăpat din mâinile ei tremurânde și a căzut pe podea. Asta nu poate fi, a murmurat ea cu buzele, simțind cum slăbiciunea îi cuprinde întregul corp. Genunchii i s-au îndoit. Totul s-a îngălbenit în fața ochilor și iată că deja stătea pe podeaua de faianță a spitalului, acoperindu-și gura cu mâinile și neputând să respire. Ca într-un vis, au ajuns la ea voci îngrijorate. Te simți rău? Doamnă, ești bine? Asistentă, apă, urgent aici, la ajutor. O ridicau. Ceva îi spuneau, dar ea nu auzea nimic. Numai esența unui lucru indiscutabil, scris în negru pe alb pe o foaie ridicată și indiferentă de mâini străine. Cu mâinile tremurânde a apucat-o din nou, ștergând cu greu lacrimile care deja începeau să cadă pe hârtie. Privirea ei a căzut din nou pe acea parte pe care o citise prima dată. Probabilitatea existenței legăturilor de sânge între părinți, 25%. Coincidențe genetice directe la nivelul rudelor de linie a doua sau mai aproape. Este necesar un interviu suplimentar cu membrii familiei. A citit asta de 10 ori, iar fiecare nouă încercare de a înțelege realitatea mintea ei pur și simplu refuza să o accepte. Legăturile de sânge? Noi, Alexei, suntem rude? Această idee a apărut, apoi a spulberat tot restul. I-a tăiat respirația, iar slăbiciunea a revenit asupra ei. În fața ochilor îi apăreau momente din viața lor, nunta lor,
primul zâmbet al lui Timofei, cum se bucurau de prima lor apartament comun. Și acum toate acestea se destrămau. Se transformau în praf. Cumva, ajungând acasă, Varvara se simțea aproape moartă. A intrat în camera lui Timofei și a încetinit pasul. Nani, pe care o angajase pe ore, tocmai plecase. Iar el dormea liniștit în pătuțul său. Fața lui era atât de senină, atât de pură. S-a lăsat în genunchi lângă el, privindu-i obrazii plini, buzele, mânuțele pe care le strânsese din obișnuință înainte de somn. Mâinile ei tremurau când a trecut cu degetele prin părul lui moale. Ești fiul meu, murmura ea aproape pentru sine, vei fi mereu fiul meu. La naiba cu totul. La naiba. A închis ochii, iar din ei au început să curgă lacrimi. Nu erau doar lacrimi, era ceva foarte greu, profund, de care pieptul ei se strângea dureros. Varvara plângea pentru copil, pentru ea. Pentru că chiar și acum știa în interior că acest adevăr va deveni ceea ce ea și Alexei nu vor putea niciodată să nege. Totul ar fi putut fi diferit dacă ar fi știut mai devreme. Dar acest adevăr nu poate fi schimbată. Era în sângele lor. Nu putea să-l urască pe Timofei pentru că s-a născut, nu putea să-l urască pe Alexei, care de asemenea nu știa nimic. Dar totuși, sentimentul unei șocuri profunde și al unui gol apăsător, gata să umple tot spațiul din sufletul ei, ca o gaură neagră, nu o lăsa să plece. În acea noapte, s-a așezat pe podea în sufragerie, îmbrățișându-se la genunchi și strângând în mâini plicul cu rezultatele. Știa un lucru, să-i spună lui Alexei despre asta va fi insuportabil. Tremura de ceea ce s-a întâmplat, de conștientizarea a ceea ce va schimba totul. Alexei s-a întors acasă târziu în noapte. A devenit deja o obișnuință. Nu credea că cineva îl va aștepta. Varvara, în ultima vreme, aproape că nu observa întoarcerile lui, mai ales cele care se întâmplau după călătorii de muncă. A deschis ușa apartamentului în liniște. În capul lui încă răsuna vocea Carinei, ceva vesel, un ecou al râsului ei. Dar tăcerea nocturnă a casei se deosebea simțitor de atmosfera vie a micii apartamente cu o cameră a amantei sale. A aruncat cheile pe măsuța din hol și și-a dat jos geaca. În apartament era ciudat de liniște, chiar și pentru starea lor tensionată actuală. A trecut în sufragerie, privindu-se în direcția camerei copilului. Aici, de obicei, se auzeau măcar sunete slabe, plânsul liniștit al fiului, televizorul pornit sau foșnetul fiert. Dar acum nu era nimic. Pentru o clipă, a simțit cum totul se strânge în interior cu anxietate. Alexei s-a gândit. Ea ar putea. Chiar ar putea pleca cu băiatul? Cu fiul lor? Vară? A strigat el, făcând un pas spre dormitor. Nimeni nu a răspuns. Puterea vocii s-a stins rapid în apartamentul gol. Alexei a aruncat o privire în dormitor. Patul era bine făcut, dar părea neobișnuit de gol. Perna era lipsă. Dulapul era puțin deschis. Câteva umerașe atârnau trist, hainele rămase pe ele subliniind doar golurile. Rafturile păreau complet goale. A tras ușa dulapului puțin mai tare, iar inima i-a căzut undeva în jos, când a observat că îi lipsesc mai mult de jumătate din lucrurile ei. Apoi s-a grăbit în camera copilului. Pătuțul mic era gol, jucăriile de pluș dispăruseră, plapuma pe care dormea Timofei de asemenea. Doar câteva cuburi împrăștiate zăceau pe podea, ca și cum Varvara ar fi strâns ceva în grabă, dar a lăsat aceste mărunțișuri în grabă. Alexei Șarașina a rămas înghețat în cameră, sprijinindu-se de ușa. O bilă rece și neplăcută s-a extins undeva în zona pieptului, strângându-i dureros inima. A plecat. A plecat serios. Simțea cum golul strident al acestei conștientizări îi zguduie tot corpul. Dar acesta a fost doar primul șoc. Într-o mare confuzie, s-a întors în sufragerie. Ceva de pe masă i-a atras atenția, un plic alb, așezat cu grijă la margine. Alexei a înghețat pentru o clipă, ca și cum s-ar fi temut să se apropie de el. Dar după o secundă, și-a întins mâna și l-a luat. Degetele i-au simțit imediat hârtia cu o pliantă rigidă și uniformă. Pe plic era scris scurt lui Alexei. La început a simțit furie. De ce dramatizează atât de mult? Ce înseamnă toate acestea? El a plecat doar pentru câteva zile. A rupt nervos hârtia, scoțând din plicul bine sigilat 2 foi pliate. Pe una erau doar câteva rânduri scrise de mâna ei. Lioș,
Nu mai pot trăi așa cum trăim. Am tăcut prea mult. Am suportat reproșurile tale, scuzele tale, plecările tale. Dar nu este vorba despre asta. Voi lăsa pe masă rezultatele testelor. Aceasta este o adevărată brutalitate și nu pot face nimic în legătură cu asta. Te rog, nu ne căuta pe mine și pe Timofei, suntem în siguranță, dar pur și simplu nu mai am puterea să fiu lângă tine. Nu mai am puterea să văd cum distrugi încet tot ce am avut. La revedere! Vară! Privirea lui a sărit pe a doua foaie. A simțit din nou un mare frig pe coloana vertebrală. Au fost necesare minute lungi pentru ca înțelegerea lui despre lume să se schimbe irevocabil. Pe foaie erau tipărite clar cuvinte medicale uscate. Doar titlurile coloanelor, ce costau, în coincidența secvențelor genetice, în coincidența între soți, 25%. Recomandare: analize suplimentare pentru legăturile de sânge. S-a așezat încet pe scaun, simțind cum picioarele încep să-i se îndoaie. Ce este, dracului? A izbucnit el. A lovit cu palma masa, lăsând foile să cadă pe podea. La început, nici măcar nu a înțeles cum să-și umple capul cu propriile gânduri. Alexei nu știa ce a fost mai puternic, șocul de amploare a adevărului descoperit sau furia că Varvara a luat copilul. Frica, îngrijorarea crescândă și teribila inevitabilitate a adevărului s-au amestecat într-un singur knockout. A ridicat telefonul, deschizându-i numărul cu degete tremurânde. A sunat o voce rece și lipsită de suflet a robotului, operatorului de telefonie mobilă. Abonatul este ocupat sau se află în afara zonei de acoperire. Alexei a sunat din nou, și din nou, și din nou. Numai tăcerea și răspunsul mecanic rece. Răspunde, Vară, te rog. A strigat Alexei în gol, în care nu era nimeni și nimic. Te rog. A înclinat el capul în disperare. A continuat să o sune isteric, Varvara fie nu răspundea, fie nu era online. Telefonul dădea tonuri scurte, apoi pur și simplu se închidea. În mâinile lui tremura această foaie de hârtie, care a șters întreaga lui viață anterioară. Durerea l-a străpuns în minte. Ascuțită, arzătoare, nu fizică, ci sufletească, sfâșindu-le din interior. Nu putea să creadă. 25%. Ver. Sau mai aproape. Gândul la asta era atât de terifiant, atât de neconceput, încât refuza să-l accepte. A trecut cu mâna pe față, simțind cum degetele îi alunecă pe pielea umedă de lacrimi. Lacrimile curgeau de la sine, necontrolat, arzându-i ochii. A citit din nou și din nou notița, încercând să găsească vreo capcană, vreo explicație, dar totul era prea clar, prea definitiv. Varvara a plecat. A luat-o pe Timofei și a plecat. Pentru totdeauna. Această idee l-a străpuns ca un cuțit. Își imagina cum i-aș strângea lucrurile, cum se uita la copilul care dormea, cum lua această decizie insuportabil de grea. Și nu putea face nimic. Nu putea schimba nimic. Îl cuprindea un sentiment de vinovăție, amestecat cu panică și disperare. Își amintea toate reproșurile sale, toate cuvintele sale dure, toate faptele sale lipsite de suflet. A fost egoist, a gândit doar la el, nu a observat oboseala ei, disperarea ei. O respingea, îngăduindu-și nepoliticos, fără să observe cum își distruge familia. Acum, când totul s-a prăbușit, a înțeles cât de mult s-a înșelat. Alexei s-a ridicat, clătinându-se, și a început să umble prin apartament, ca un animal prins. Se apuca de lucruri, le răsfoia în mâini, ca și cum ar căuta ceva care ar putea să-i aducă totul înapoi. Dar nu găsea nimic, doar goliciune. Goliciune în apartament, goliciune în inimă. Telefonul lui continua să arate același lucru, abonatul nu este disponibil. Fiecare ton scurt era ca o lovitură de ciocan asupra sufletului său deja zdrobit. A încercat să sune mama ei, dar nici acolo nu a răspuns nimeni. Nu știa unde să se îndrept, unde să o caute. Gândurile lui deveniseră haotice. Legăturile de sânge. Cum este posibil? Își amintea fragmente din poveștile de familie, ceva despre rude îndepărtate, despre un sat de care s-au distanțat de mult. În conștiința lui apăreau imagini neclare, fețe, nume, care îl făceau să se simtă rău. Se simțea un monstru, vinovat de tot, chiar și de neconceput, de faptul că s-a întâmplat căsătoria lui cu Varvara. Într-un moment,
S-a lăsat pe podea, sprijinindu-se de perete, și a început să plângă. Lacrimile amare curgeau pe fața lui, amestecându-se cu praful pe care l-a ridicat prin acțiunile sale. Înțelegea că a pierdut totul. Pe soția lui iubită, pe copilul său și pe Speranță. A pierdut nu doar pe Varvara, ci și pe el însuși. Și nu știa ce să facă, unde să caute o ieșire din acest coșmar. Deznădejdea, asemănătoare unei găuri negre, îl înghițea, promițând doar suferințe nesfârșite. A stat așa mult timp, plângând fără sunet în singurătate, în apartamentul acum gol. Lacrimile păreau că nu se vor mai termina niciodată. Alexei stătea pe podea, îmbrățișându-și capul cu mâinile, simțind cum corpul este sfâșiat de oboseală și disperare. Golul din interior creștea, înghițindu-le din interior. A înțeles că este vinovat. Vinovat nu doar că nu o observa pe Varvara, nu o aprecia, nu o susținea, ci și că a permis toate acestea. Egoismul lui, indiferența lui, fuga în brațele altei femei, toate acestea au dus la catastrofă. Pentru prima dată după mult timp, a simțit o frică adevărată. Frica nu pentru el, ci pentru Varvara și pentru Timofei. Frica pentru viitorul lor, pentru sănătatea lor. Își imagina cum ea se chinuie singură, cu toate problemele, cu durerea ei, cu acea descoperire teribilă. I-a fost rușine până în adâncul sufletului. A înțeles că nu poate continua să trăiască așa cum a trăit înainte. Nu poate să se ascundă de responsabilitate. Trebuie să o găsească pe Varvara, să se scuze în fața ei și împreună, în ciuda tuturor, să încerce să repare totul. Trebuie să o ajute, să-l ajute pe Timofei. Chiar dacă va fi incredibil de greu, chiar dacă totul este complet distrus. S-a ridicat, și-a șters lacrimile și a început să acționeze. Primul lucru pe care l-a făcut a fost să sune rudele sale, sperând că cineva dintre ele îi va putea oferi ajutor. Își amintea fragmente de conversații, fraze auzite întâmplător, ceva despre un sat, despre o altă familie a tatălui său, dar discuțiile nu i-au adus nimic. Toți erau confuzi, de parcă nu înțelegeau despre ce era vorba sau nu voiau să înțeleagă. Atunci a decis să caute informații pe cont propriu. A început să studieze arborele genealogic, răsfoind în memorie fotografii vechi, scrisori, documente. A consultat arhiva Oficiului de Stare Civilă, cerând să-i se trimită copii. Își amintea că Varvara menționase despre rudele sale, despre părinții ei care trăiau într-un sat îndepărtat. A găsit o carte poștală veche, adresată ei, cu o scriere barela irecognizabilă și numele unui sat necunoscut pentru el. Dar speranța încă mai pâlpâia în inima lui. Era ca un slab raze de lumină în întunericul adânc. A găsit acel sat pe hartă. Era un loc mic, pierdut undeva în adâncuri. S-a urcat în mașină și a plecat acolo, simțind cum inima îi bate din ce în ce mai repede. Varvara, luându-le pe Timofei, se afla acum în casa mamei sale, în acel sat pe care încercase atât de mult să-l uite. Aici, printre rudele sale, a simțit o siguranță relativă și sprijin. Varvara era încă în stare de șoc din cauza rezultatelor analizelor. Nu putea să creadă că viața ei s-a întors cu o asemenea adevăr dur. Varvara stătea, strângând în mâini rezultatele testului genetic, de parcă ar fi fost o sentință de moarte. Lacrimile îi curgeau pe față, estompând cerneala de pe hârtie. Nu putea să creadă în aceasta adevăr dur. 25% din ADN se potrivea cu Alexei. Asta însemna că erau rude destul de apropiate. Dar cât de apropiate? Această întrebare o chinuia, nepermițându-i să se odihnească. Stătea pe un scaun vechi și scârțâitor, privind în mod stupid la aceste foi medicale. Hârtia îi părea o condamnare. 25% potrivire cu Alexei. Aceste cifre îi pluteau mereu în fața ochilor, estompându-se în vălurile de lacrimi. Nu putea să creadă în aceasta adevăr dur. Ei erau rude. Dar cum anume? Această întrebare o chinuia ca o durere insuportabilă. Timofei dormea în camera alăturată, sfărăind fără gris. Mama ei, Irina, o femeie cu ochi obosiți, dar bâlânzi, s-a așezat lângă ea. Vedea suferința fiicei sale și încerca să o consoleze. Mâinile ei, aspre de la munca în grădină, o mângâiau cu bâlândețe pe braț. Fetița mea, a spus Irina încet și cu compasiune, nu te descuraja. Vom trece peste toate împreună. Știu că e înfricoșător, dar există ceva ce trebuie să știi. Varvara s-a uitat la mama ei.
În ochii ei se citea groaza și neînțelegerea. Se agățase de marginea scaunului, ca și cum ar fi încercat să se abțină de la cădea în abisul disperării. Mama, suspina Varvara, vocea ei fiind ruptă de durere. E groaznic. Alexei, el este soțul meu, iar noi, se pare, suntem rude. Dar cum? Nu poate fi adevărat. Irina a suspinat, ca și cum s-ar fi pregătit pentru o conversație grea. S-a uitat la Varvara, iar în ochii ei s-a reflectat o durere profundă și un secret de ani de zile pe care acum trebuia să-l dezvăluie. Fetița mea, a început Irina, vocea ei tremurând. Există ceva ce trebuie să-ți spun. Este un secret de familie pe care l-am păstrat mulți ani. Irina a făcut o pauză, ca și cum ar fi încercat să găsească cuvintele potrivite. A povestit încet, observând cu atenție reacția fiicei sale. Povestea ei era plină de durere, regret și o adevăr amar. A descris evenimentele care s-au întâmplat cu mulți ani în urmă, înainte de nașterea Varvarei. A vorbit despre relațiile complicate din familie, despre o legătură secretă care a schimbat viețile multor oameni. Astfel, mama i-a povestit despre relația romantică dintre sora ei Alea și tatăl Varvarei. A descris întâlnirile lor secrete, pasiunea lor și acordul lor tăcut de a-și ascunde sentimentele. A povestit despre cum și-au ascuns legătura de ceilalți, cum se temeau de judecată și de condamnare. Și a vorbit despre copilul care a apărut în urma iubirii lor secrete, despre un băiat pe care l-au numit Alexei. Varvara a ascultat, ținându-și respirația. Fața ei s-a palidit, buzele s-au strâns într-o linie subțire. Nu putea să creadă ce a auzit. Era prea incredibil, prea groaznic. A întors întreaga ei viață cu susul în jos. Lumea ei se prăbușea, ca un castel de cărți. Tanti Alea și tatăl tău au decis să ascundă copilul, temându-se de judecata publicului, a spus ea, lăsându-și capul în jos. Au decis să-l dea spre creștere unei alte familii, pentru a se proteja pe ei și pe el de rușine. Cine ar fi știut că totul va ieși așa? Când Irina a terminat povestea, în cameră s-a așternut o tăcere grea. Varvara stătea ca împietrită, incapabilă să scoată un cuvânt. Lacrimile îi curgeau pe față, estompând toate culorile lumii. Se agățase de mâinile mamei sale, ca și cum ar încerca să se abțină de la cădea în abisul disperării. Vocea ei s-a blocat în gât, ca o piatră. Încerca să înțeleagă ce a auzit, dar creierul ei refuza să accepte această adevărată groază. Tot ce credea, tot ce știa despre familia ei, despre viața ei, s-a prăbușit. Au rămas doar goliciunea și durerea. Se simțea trădată, înșelată, distrusă. Și în acel moment a realizat că nu doar viața ei cu Alexei fusese construită pe minciuni, ci întreaga ei familie trăise mulți ani în umbra acestui secret teribil. Și acum trebuia să găsească în sine forța de a merge mai departe, de a se împăca cu această adevărată povară. Dintr-o dată, ca din adâncurile inconștientului, Varvara a șoptit. Vocea ei era abia auzită. Deci, noi suntem rude pe linie paternă. Suntem, oare, frate și soră. În plus, mamele noastre sunt și ele surori. Așa pare. Irina a dat din cap încet. Lacrimile îi curgeau pe față. A îmbrățișat-o pe Varvara, strângând-o la piept, ca și cum ar încerca să o protejeze de adevărul teribil. Știa că era incredibil de greu pentru fiica ei, dar trebuia să afle asta. Trebuiau să treacă împreună prin această groază pentru viitorul lor, pentru Timofei, care cu siguranță nu era vinovat de nimic, și pentru a găsi forța de a continua să trăiască. Obosit, dar nu învins, Alexei și-a continuat căutările. Informațiile primite de la rude erau rare și contradictorii, dar s-a agățat de fiecare fir de cuvânt, de fiecare detaliu mic. Își amintea că Varvara menționase despre mama ei, despre casa din sat. Aceasta era singura lui speranță. A început cu internetul, căutând în diverse baze de date, căutând orice informație despre satul în care locuia mama Varvarei. Deoarece inscripția de pe cartea poștală oferea puține indicii, la început a plecat în direcția greșită. A găsit câteva sate mici cu nume asemănătoare, iar fiecare dintre ele îi făcea inima să bată de speranță și în același timp de frică. Își imagina că Varvara era singură, dezamăgită, înconjurată de goliciune. Și acest sentiment îl apăsa foarte tare. A petrecut o noapte albă, studiind hărți vechi, comparând poziția geografică a satelor cu ceea ce își amintea din poveștile Varvarei, din mențiunile ei întâmplătoare.
A reușit să identifice câteva opțiuni posibile, iar la răsărit s-a pus din nou pe drum. Fiecare drum îi se părea nesfârșit. Fiecare kilometru parcurs reflecta toată durerea și disperarea lui. Se oprea pe marginea drumului pentru a se odihni, pentru a bea apă, pentru a se aduna. Dar sentimentul de nerăbdare și neliniște nu-l părăsea. Se simțea ca și cum ar merge pe marginea unei lame de cuțit. Fiecare pas putea fi ultimul. În cele din urmă, după multe ore de drum sinuos și câteva greșeli, a ajuns într-un alt sat mic, pierdut printre păduri și câmpuri. Zona părea uitată de întreaga lume, cu casele ei vechi, gardurile înclinate și ceva înfricoșător plutea în aer. Mergea încet pe străzi, examinând cu atenție fiecare casă, fiecare gard, căutând ceva familiar, ceva care să-i indice casa mamei Varvarei. Și a văzut-o, o mică casă de lemn cu ancadramente sculptate la feronerie, acoperită de o grădină veche. Inima lui Alexei s-a oprit și a sărit un băt. A oprit mașina și a ieșit. Picioarele îi tremurau de tensiune și oboseală. S-a apropiat de casă, a respirat adânc și a bătut la poartă. O femeie în vârstă i-a deschis ușa. S-a uitat la Alexei cu nedumerire, încruntându-se, ca și cum ar fi încercat să-și amintească unde l-a mai văzut. "Bună ziua!" a început Alexei, vocea lui tremurând puțin. Eu caut pe Varvara." "Varvara." Femeia s-a uitat atent la el. A eitat puțin. "Varvara." S-a gândit o secundă, apoi fața ei s-a luminat. "Ah, tu, Alexei, nu-i așa? Semeni foarte mult cu." "Totuși, Varvara îți va explica totul." Fața femeii s-a palidit. S-a uitat la Alexei cu compasiune și regret. "Intră," a spus ea încet, dându-se la o parte. Alexei a intrat în cameră, inima lui s-a oprit. Varvara stătea pe canapea cu picioarele, silueta ei părea fragilă și neajutorată, ca o păpușă. Văzându-le, a sărit în picioare. Ochii ei s-au umplut instantaneu de lacrimi, strălucind ca cioburile de sticlă sparte. S-a aruncat în brațele lui, strângându-le cu atâta putere încât i-a tăiat respirația. Alexei a îmbrățișat-o înapoi, simțind căldura familiară a corpului ei, mirosul părului ei, dar această căldură era amestecată cu frig. Pentru o clipă, i s-a părut că toate temerile și îndoielile s-au topit, că s-a întors acasă, în siguranță. Dar aceasta era o senzație înșelătoare. A simțit tremurul ei, lacrimile ei pe geaca lui și a realizat că a trebuit să treacă prin ceva teribil. Corpul ei tremura în brațele lui, ca o pasăre gata să zboare în orice moment. A simțit o mare val de vinovăție și milă și o groază bruscă de a o putea pierde pentru totdeauna. Varvara s-a retras. Lacrimile îi curgeau pe față, dar încerca să zâmbească, deși zâmbetul ei părea artificial, forțat. Privirea ei era plină de durere și de o frică inexplicabilă, amestecată cu o speranță amară. A văzut în ea o femeie care a suferit mult și a îndurat, o femeie care aproape că s-a rupt, dar care se mai ținea încă din ultimele puteri. Alexei a realizat că era greu chiar și să-i privească în ochi, că se temea de reacția lui. A întins mâinile, ca și cum ar putea să o susțină, să o protejeze. Mâinile ei erau reci ca gheața și tremurau ușor. A înțeles că urma să audă ceva teribil, ceva care le va schimba viețile pentru totdeauna. În adâncul sufletului său simțea o mare frică. Dar a încercat să nu-i arate Varvarei, deși propriile lui mâini erau, de asemenea, neobișnuit de reci. Varvara s-a ridicat, s-a apropiat încet de canapea și cu un gest al capului l-a invitat să se așeze. Mișcările ei erau stângace, de parcă fiecare ar fi fost o luptă. Alexei simțea cum picioarele parcă s-au lipit de podea, dar, depășind această confuzie, s-a așezat lângă ea. Varvara s-a așezat pe margine, de parcă s-ar fi temut să nu fie prea aproape, și pentru o vreme în cameră s-a așternut o tăcere chinuitoare. Și-a acoperit fața cu mâinile, dar palmele ei nu puteau ascunde tremurul și lacrimile care începeau să curgă din nou, de îndată ce și-a aruncat privirea asupra lui. "Leș!" a început ea cu o voce răgușită, dar s-a oprit imediat, de parcă nu îndrăznea să pronunțe cuvintele pe care le pregătise. "Vorbește, Varvara!" a suspinat el. "Te rog, vorbește, altfel o să nebunesc." A ridicat spre el ochii roșii, implorând. "Am încercat. Am vrut atât de mult să nu încep această conversație până în ultima clipă. Dar acum nu mai are sens. Trebuie să știi adevărul. Este înfricoșător.
Înțeleg, dar trebuie să mă asculți. El a dat din cap. Fața lui rămânea tensionată, dar privirea spunea că era pregătit pentru cel mai rău. Buzele ei uscate nu puteau să înceapă să vorbească câteva secunde. Tatăl meu și mătușa mea Alea. Ei au fost împreună. Vocea i s-a rupt, iar ea și-a acoperit buzele tremurânde cu palmele, ca și cum ar fi încercat să-și stăpânească plânsul. Legătura lor era un secret pentru toți. Ei erau cei care nu ar fi trebuit niciodată să fie împreună, dar așa s-a întâmplat. Au avut un copil. Acesta erai tu. Leș. A înghețat. Cuvintele păreau să străbată aerul, ca un tunet într-o zi senină. Alexei s-a retras mecanic, realizând ce a fost spus. Varvara, încercând să continue, și-a strâns mâinile pentru a-și calma tremurul. Te-au lăsat să fi crescut de o altă familie, pentru ca nimeni să nu-i poată judeca, pentru ca secretul lor să rămână în trecut. Și am aflat asta doar cu o zi înainte de la mama. Doamne, Alexei s-a apucat de cap, respirația devenind superficială și fragilă, ochii săi s-au deschis larg. Dar este adevărat? Varvara, asta nu poate fi. A înghițit lacrimile, continuând. De aceea Timofei, boala lui, vocea ei a tremurat, s-a întors, incapabilă să-l privească pe Alexei. Suntem rude apropiate. Alexei, nu ar fi trebuit niciodată să avem ceea ce am avut. Noi suntem frate și soră. Tatăl este același, mamele diferite. Și, în plus, ele sunt surori. După ce a spus asta, a izbucnit din nou în plâns. Cuvintele ei s-au înfipt în mintea lui ca sute de ace. Alexei și-a acoperit fața cu mâinile. Gâtul i s-a strâns. Nu putea să strige, nu putea să plângă, dar în interior se răspândea o durere arzătoare, ca acidul. Tot trecutul lor se destrăma, iar împreună cu el se destrăma și el. Nu, asta nu poate fi, a șoptit el. Așa ceva nu se poate întâmpla. Varvara, am fost soțul tău, prietenul tău, sprijinul tău. Tu ai fost totul pentru mine. Cum așa? Cum după tot? Vocea lui s-a rupt. A închis ochii, ca și cum ar încerca să se ascundă de realitate. Te iubesc, Varvara. Te-am iubit întotdeauna, dar asta, s-a uitat la el. În ochii ei era atât de multă durere încât a fost pe punctul de a striga. Te iubesc. A respirat greu. Ești viața mea. Dar nu pot să închid ochii la ceea ce am aflat. Nu vom mai fi împreună ca înainte. Nu putem continua să trăim ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. S-a întors, iar tensiunea din umerii lui a devenit aproape insuportabilă. În cameră era atât de liniște încât se auzea respirația lor. În cele din urmă, după câteva secunde chinuitoare, a rostit încet. Ce acum? Ce propui? Spune-mi. Trebuie să decidem ce facem mai departe. Trebuie să trăim separat acum. A răspuns ea încet, vocea ei tremurând puțin, dar părea că se străduia să se adune. Și pentru Timofei. Pentru el vom rămâne aproape, dar numai ca soț și soție. Dar pentru Varvara nu este. S-a întors spre ea, ochii străluceau de lacrimi. Nu voi putea. Chiar și după tot ce ai spus, nu pot să te văd doar ca pe o soră. Ești pentru mine soția, mama copilului meu, omul meu. Cum să trec peste toate acestea? Ea i-a luat mâna. Pentru prima dată în această conversație, l-a privit cu adevărat în ochi. Știu, Leș, că este imposibil. Ești totul pentru mine. Ai fost sensul vieții mele și vei rămâne așa pentru totdeauna. Prin Timofei. Dar adevărul nu poate fi șters. Va pluti mereu între noi, ne va separa. Nu voi putea trăi, să te privesc în ochi și să mă prefac. Aceasta este durerea noastră și va trebui să trăim cu ea. Îmi pare rău. Varvara. Vorbea cu greu. Cuvintele îi erau grele. Încă mă iubești? Te iubesc, a răspuns ea, fără să-și abată privirea și lăsând lacrimile să-i curgă pe obraze. Și te voi iubi mereu. Dar uneori iubirea nu este suficientă. Mâinile lor erau încă împletite. Și în acest scurt moment s-au ținut unul de celălalt, ca și cum nu ar fi vrut să se despartă niciodată. Dar amândoi știau, aceasta era o despărțire, irevocabilă și chinuitoare. Bine,
În cele din urmă a spus el, înghițind un nod în gât. Vom face așa cum vrei, pentru Timofei. Și pentru că ai dreptate, nu putem continua așa. Buzele ei au tremurat, în ochii ei s-a aprins o rază de speranță, dar aceasta era o speranță pentru viitorul lor din cauza fiului lor, nu pentru ei înșiși. A strâns puțin mai tare mâna lui. Vom trece încet peste toate. Leș, pentru Timofei. A dat din cap, dar în acel moment a simțit doar un singur lucru, goliciune, atât de puternic încât părea că înghite tot restul. Anii au trecut liniștit, ca vântul printre copaci, lăsând în urmă doar un șoaptă ușoară. Viața, cândva spartă în 1000 de cioburi dureroase, a revenit într-o nouă ordine, care nu era perfectă, dar s-a dovedit a fi acceptabilă. Alexei și Varvara trăiau acum în case diferite, pe străzi diferite, dar rămâneau profund legați printr-un fir invizibil, care părea prea puternic pentru a se rupe vreodată. Îi unea Timofei, care a devenit liantul dintre ei. Au convenit să împartă timpul. Alexei își lua fiul în weekenduri, făcea exerciții cu el dimineața, construia un model de avion în micuța lor ateliere și îl ducea la secția de șah. Varvara petrecea cu el zilele lucrătoare, citindu-i cărți, gătindu-i brioșele preferate, răbdător făcând exerciții de logopedie și verificând temele pentru școală. Și deși nu locuiau în aceeași casă, Alexei și Varvara rămâneau aproape. Nu au permis niciodată ca resentimentele lor, rănile lor să îngreuneze comunicarea sau să împiedice grija comună pentru copil. Amândurora le-a costat eforturi supraomenești, dar au reușit. An de an, Timofei s-a transformat. Privirea lui, cândva timidă și suspicioasă, a devenit mai luminoasă, iar râsul său suna mai des decât înainte. Datorită eforturilor părinților care au investit toată sufletul în dezvoltarea lui, a început să arate rezultate aproape incredibile. Profesorii îi remarcau progresele. În ciuda tuturor dificultăților, băiatul reușea să facă față sarcinilor care păreau anterior insurmontabile. Logopedul care îl observa numea asta o minune. Alexei și Varvara știau că nu era o întâmplare și nu o minune, ci munca lor comună, dragostea lor, sacrificiile lor. Timofei a crescut, iar trăsăturile părinților au devenit mai evidente. Tatăl său strălucea de mândrie, observând cum băiatul învață abilități noi, învață limbi, câștigă încredere. Varvara, de asemenea, nu putea să-și ascundă zâmbetul, văzând cum fiul ei acum părea să strălucească din interior, înconjurat de grija lor. Mândria lor pentru copil devenea o bucurie comună, deși această bucurie nu putea niciodată să restabilească ceea ce a legat-o pe ei cu o panglică neagră pentru totdeauna. Era o seară bâlândă de primăvară. Soarele se cobora la orizont, lăsând pe cer dâre aurii haotice. Alexei stătea pe o bancă lângă terenul de fotbal. Timofei, care tocmai împlinise 11 ani, alerga cu entuziasm pe iarbă, încercând să marcheze un gol. Echipa băiatului pierdea deocamdată, dar pe fața lui se citea concentrare și o incredibilă încredere. Alexei zâmbea, simțind cum mândria îi umple sufletul. Leș, a auzit el o voce bâlândă. S-a întors și a văzut-o pe Varvara. Stătea de cealaltă parte a terenului, ușor înfășurată într-un șal ușor, în ciuda serii calde de primăvară. Fața ei era calmă, bâlândă, dar puțin tristă. Anii nu i-au șters frumusețea. Dar această frumusețe devenise diferită, nu stridentă, ci liniștitoare, aproape sacră. A făcut un gest invitând-o să se așeze lângă el. Varvara s-a apropiat, s-a așezat pe bancă lângă el. Ei priveau în tăcere la Timofei, care se juca și râdea cu colegii săi. Joacă bine, a spus ea zâmbind, dar cu o notă de amărăciune în voce. Foarte bine, a răspuns Alexei, vocea lui fiind bâlândă. Ai observat cum conduce jocul pe teren? Cândva se temea să ridice privirea la ceilalți băieți. A dat din cap. Ochii ei s-au umplut de lacrimi. Se uita la fiul ei, dar în acest privire era mai mult decât doar bucurie pentru succesele lui. Leș, a început ea în cele din urmă, întrerupând tăcerea, am făcut tot ce am putut. Și știi, am reușit. Timofei este fericit. Am reușit. Alexei s-a uitat la fața ei, la urmele lacrimilor înghețate, și a răspuns încet. Da, am făcut-o. Pentru el. Și îți sunt recunoscător. Varvara, tu ai fost. Ai îndurat totul. Eu nu aș fi putut. Da, nici eu nu am putut. Ce să mai spun?
A zâmbit trist și și-a întors capul spre el. Nu a fost o viață obișnuită, dar în cele din urmă nu ne-ai abandonat. Am păstrat ce e mai important, pe Timofei. Și, poate, asta este cel mai important. Pentru o clipă, privirile lor s-au întâlnit. Alexei a văzut în ochii ei reflecția sentimentelor sale. Acolo era recunoștință, respect, căldură, dar nu mai era acea dorință pasională care i-a făcut cândva o pereche. Această capitolă a vieții lor s-a încheiat pentru totdeauna, iar amândoi știau acum de ce. Ce mai faci? A întrebat ea cu grijă, singură. El a zâmbit, trecându-și mâna pe suprafața aspră a băncii. Bine-i uneori e singurătate, desigur, dar eu înțeleg totul. Probabil m-am împăcat. Și tu? Ai găsit fericirea ta? Fața ei a devenit serioasă, vocea abia auzită. Cred că da. Fericirea mea este Timofei. Pur și simplu am învățat să mă bucur de ceea ce am și am încetat să mai tânjesc după ceea ce nu poate fi. El a dat din cap, neștiind ce să răspundă. Discuțiile lor s-au oprit brusc. Din nou au venit momente de liniște, iar doar strigătele copiilor se auzeau de pe terenul de fotbal. Așadar, viața a continuat. Alexei și Varvara au păstrat respectul unul față de celălalt, acea legătură tăcută dintre două persoane care s-au văzut în cele mai rele, cele mai înfricoșătoare momente și au reușit să treacă peste ele. Au învățat să accepte trecutul lor așa cum a fost. Acum, Timofei a devenit centrul lor, sensul lor. Amândoi nu au căutat să se înlocuiască unul pe celălalt sau să refacă ceea ce a fost cândva. În schimb, au învățat să trăiască pentru fiul lor, găsind fericire în bucuria și succesele lui. Durerea din inimile lor nu a dispărut complet, dar s-a transformat într-o tristețe liniștită, care nu le mai îngreuna respirația. Și timpul a trecut, încet și necruțător, ca un râu care curge spre un ocean necunoscut. Iernile, nu foarte reci, au fost înlocuite de primăveri noi, bâlâânde și pline de promisiuni. Zăpada s-a topit, făcând loc ierbii verzi, iar împreună cu ea s-a topit și durerea înghețată în inimile lui Alexei și Varvara. Zilele grele, când amintirile despre fericirea distrusă îi străpungeau ca niște cuțite ascuțite, deveneau din ce în ce mai rare, fiind înlocuite cu momente noi, luminoase. Luminoase nu pentru că au uitat durerea lor, ci pentru că au învățat să trăiască alături de ea, fără a-i permite să le conducă viețile. Au înțeles că viața nu este un drum drept, ci o potecă sinuoasă, plină de întorsături neașteptate și urcușuri abrupte. Uneori, pe această potecă întâlnesc prăpăstii care par insurmontabile și momente dificile, când pare că lumea s-a prăbușit. Dar chiar și atunci când lumea se prăbușește, viața însăși nu se oprește. Ea curge mai departe, continuu, neschimbată, ca un flux nesfârșit de apă. Și sarcina omului nu este să oprească acest flux, ci să învețe să înoate în el, adaptându-se la schimbările sale, găsind în el insule de liniște și bucurie. Această poveste nu s-a încheiat cu o tragedie, ci s-a încheiat cu o melodie liniștită și luminoasă a acceptării. O melodie în care erau atât durere, cât și amărăciune, bucurie și speranță. O melodie care suna nu tare, ci cu siguranță, ca un flux continuu de viață, curgând în veșnice. Și în acest sunet liniștit se afla noua lor realitate, noua armonie, câștigată prin durere, prin pierderi, prin acceptarea trecutului lor așa cum a fost.